noapte am venit la un prieten drag de al meu să-i găsesc mamei mele ceva să-i pun în oul de Paști. Că întotdeauna îmi place să îi pun o bijuterie, să-i fac o surpriză, când deschide oul de Paști să găsească surpriză. De asta din totdeauna. Spune-mi cum îți amintești tu Paștele în copilărie. Paștele în copilărie mi-l amintesc că făceam tată, când l-ai ținut pentru prima oară în brațe?
Ah, Doamne, a fost pe 17 septembrie 2019 când când nu credeam dacă este film sau dacă este adevărat, dacă este tot ce trăiam, doctorii în jurul meu care mă răsfățau, am făcut cezariană și când am auzit primul scrâșnet, a urlat puternic. A fost acea emoție și l-am pus pe piept și l-am pupat, l-am îmbrățișat, l-am... Doamne, ce emoție! E o emoție enormă, e o responsabilitate enormă. Îmi dau seama că este lucru cel mai minunat. Este o binecuvântare a lui Dumnezeu un copil. Normal, mi-aș fi dorit să mi-l fie dat mai devreme, mi l-a dat și acum și îi mulțumesc. A ieșit fiul meu direct și mi-a zis: bunica, ce faci? Wow! La 50 de ani să faci un copil nu este ușor. Lucrul bun care se întâmplă când Dumnezeu îți dă un copil mai târziu este că totuși, până la acea vârstă, ai reușit să-ți organizezi viața, să-ți satisfaci plăcerile, să-ți faci munca, să ajungi acolo unde ți-ai dorit, să poți să-i oferi o viață liniștită și să poți să stai foarte mult lângă el. Sunt convinsă că dacă l-aș fi făcut la 20-30 de ani, pe drumuri cum am fost toată viața, poate l-ar fi crescut Bona, nu eu. A existat o presiune pe umerii tăi la un moment dat din cauza vârstei? Nu, a existat o presiune din cauza faptului natural că orice femeie după ce devine mamă mare frici, are acea depresie post-maternă. Ai avut-o și tu? Mi s-a întâmplat și mie să o am, frica să nu fac față, să nu știu ce să fac, să-i cadă capul, să nu știu cum să-l iau de gât. Am lucrat foarte, foarte mult încercând să-mi explice niște lucruri, să mă învețe să mă gândesc pozitiv, să-mi atrag binele, să nu mă gândesc că n-o să fac, să mă gândesc că am să fac. Nu. N-am apucat pentru că vreau să-l fac într-un stil important și vreau să sunt în tratative cu Fabio pentru că încă n-am hotărât dacă îl facem ortodox sau catolic, dacă îl facem la San Pietru sau dacă îl facem la biserica mea din Craiova unde am fost botezată eu. Suntem în tratative, așteptăm să termine și el grădinița acum în vară și în vară o să facem ca să putem să ne luăm și noi o perioadă de câteva zile să facem botezul așa în stil mare, ca o nuntă, să dureze 3 zile. Odată cu botezul, ai vrea să faci și nunta? Chiar dacă mă simt oficial căsătorită, da, îmi place să fac acea petrecere foarte selectă și foarte rezervată, pentru că la vârsta mea nu-mi place să fac petreceri mari. Eu vreau să mă bucur de adevărații mei prieteni alături de mine și aici sunt în... Mi-aș dori foarte mult să fac pe o plajă petrecerea de sculță cu câțiva oameni. Încă n-am hotărât unde. Dacă o să o facem în primăvară, plaja o să fie în Maldive, pentru că altfel este prea frig în alte plăji. Dacă o să facem spre vară, o să avem foarte multe plaje la dispoziție, inclusiv cele din Italia, dar vreau să fac pe plaje. Dar viziunea ta despre căsătorie care este? Crezi în acel act sau mai mult practic în doar această uniune spirituală? Absolut cred într-o uniune spirituală, într-o uniune, într-un pact semnat cu sufletul, cu mintea, cu îndatoririle, cu dăruirea, cu sacrificiu, pentru că o uniune între două persoane înseamnă foarte mult sacrificiu, înseamnă să renunți câteodată la tine însăți, să te dăruiești persoanei respective și problemelor care pot să apară, cât și
bucuriilor care pot să apară, nu este ușor, este o legătură importantă, indisolubilă, care nu se rupe, iar pentru mine nu sunt pentru jumătate. Și mai greu.